hâncești, Nenino și Căușeni, Pantera Championship a ajuns în premieră la Chișinău. Gala s-a desfășurat la USEFS cu tribune pline, atmosferă puternică și dueluri spectaculoase. Ajuns la cea de-a 7-a ediție, campionatul este organizat de tânărul antreprenor Nicolae Deleu, în parteneriat cu Federația Voievod. Scopul este clar, promovarea artelor marțiale în raioane și oferirea unor șanse reale de afirmare pentru sportivi. Iar la Chișinău, nivelul competiției a fost și mai ridicat. Eu am fost la fel un sportiv de performanță și știu cât e de important pentru sportivii aceștia nivelul acesta. Scopul nostru este să atragem cât mai mulți copii din toată Republica Moldova și din România, din toate cluburile din Moldova și să vedem pe ei la arenele profesioniste. În primul rând, ei sunt la ei acasă, toți spectatorii aceștia au venit pentru ei. Noi avem visul nostru, noi știm unde mergem. Ți-a zis câteva cuvinte după meci. Ce ți-a zis? Mi-a spus fix și am spus mai devreme că noi suntem prieteni, dar acesta este sportul. 100% o să mă reîntorc și o să arăt potențialul meu maxim. Ce ți-a zis antrenorul înainte să urci în ring? Mi-a spus să am încredere în mine și să nu mă gândesc la lucruri negative. Cu ce emoții ai intrat în ring la Pantera Championship? N-am avut nicio emoție, sunt foarte fericit că am câștigat un adversar foarte bun. În primul rând vreau să-i mulțumesc antrenorului meu, Petru Morari, care mă antrenează în Combat Fight Club. Vreau să-i mulțumesc tatălui meu, familiei mele care m-a susținut și în primul rând aveți încredere în Dumnezeu, cu el tot spate. Ai încheiat lupta printr-un knockout, a fost un moment bine pregătit sau a ieșit instinctiv? Desigur că noi ne pregătim pentru fiecare luptă, dar eu sunt de părere că în luptă trebuie să lucrezi și knockoutul va veni singur. Eu am simțit distanța, am simțit momentul și asta a fost. Adrian, ce a fost cel mai greu în această luptă? În această luptă a fost cea mai grea pregătirea morală, deoarece că am intrat, sincer, nepregătit moral, credeam că voi ceda mai degrabă, dar a luptat cu mine și de aceea am ajuns la această victorie. Consider că câștigul este al meu, dar sunt gata data viitoare încă o dată să-i demonstrez că pot și mai mult și că o câștig din prima rundă. Vadim, este seara ta. Ce ai simțit când ai ridicat această cupă? Am simțit niște emoții de fericire, pentru că am muncit foarte mult pentru acest trofeu și vreau să vă mulțumesc la antrenor, la părinții mei, mai ales la antrenor, pentru că au depus foarte multă muncă pentru acest trofeu. Părinții m-au susținut mereu și sper că centura tot așa o să țină mână. Cireașa de pe tort trebuia să fie ultimul meci al serii, lupta pentru centură însă a fost anulată după ce adversarii s-au lovit cap în cap, iar unul dintre ei a fost rănit serios în zona ochiului. Dacă e o lovitură neintenționată și unul din sportivi a acumulat o traumă, lupta se anulează. Incidentul s-a întâmplat în primele 30-40 de secunde. Această gală este datorită sponsorilor noștri care sunt în spatele meu, pentru că datorită lor noi suntem aici și reușim să organizăm astfel de evenimente, pentru că ei au încredere în noi și ei vor ca noi să ajungem la un nivel și mai înalt. Acum duc tratative cu echipe din România și sperăm că în câțiva ani noi să organizăm Pantera Championship și în România. Da, este o colaborare foarte de succes. Pe noi ne-au văzut și alte auditori care lucrează de noi, dar mai mult din lumea sportului chiar. Și suntem mulțumiți de colaborarea dată. Să ridicăm sportul pentru tineret, să promovăm kickboxul și am găsit idei comune. Ne leagă și orașul la tal. Vreau să felicit organizatorii Pantera Championship pentru că nivelul crește de la ediție la ediție. De fiecare dată vedem lupte tot mai intense. Din păcate astăzi n-am văzut lupta finală pentru centură, dar o vedem la ediția următoare. De ce ai ales să-ți petreci seara de duminică la Pantera Championship? Deoarece la noi din club, la BMC Fight Club, se bate Gorodișteanu Nicolae. Nivelul sportivilor de azi, cum îl descrii? Un nivel foarte ridicat și foarte bun. Pantera foarte bine organizat, băieții la nivel, trebuie să dezvolte pentru că cât mai mult, cu atât mai bine.